Bună seara, Sergiu, la mulți ani, în primul rând, pentru că astăzi este ziua ta. Un cadou frumos? Da, bineînțeles. A fost o victorie meritată, zic eu. Mă bucur că, am câștigat, că am luat cele 3 puncte și suntem, că suntem aproape de, Craiova, acolo sus. Ai primit și un cadou din partea antrenorului, o repriză de odihnă, ca să și glumim puțin? Da, normal, îi mulțumesc că putem să spunem că m-am odihnit. Important e că am intrat, consider că am intrat destul de bine, mi-am ștat echipa. Nu m-am lipit la gol, dar sper că voi face meciurile viitoare. Dar este așa o presiune pe voi, atacanții, când vedeți că Iulian Cristea marchează etapă de etapă? Nu neapărat. Chiar tu ai spus, l-ai întrebat pe Tănase, că avem cel mai bun golaveraj, așa că de moment ce toată lumea scrie, acesta este cel mai important lucru și mai important este că nu-l luăm. Te așteptai totuși să joci titular, ținând cont că ai marcat primul tău gol etapa trecută? Nu pot să spun că mă așteptam. Mi-am făcut jocul, eu etapa trecută am câștigat 5-0 cu Hermannstadt. Mă bucur că am ajutat echipa. Sunt și alți jucători, suntem un lot chiar valoros și e important să joace fiecare, fiecare dintre ei să aibă minute. Simțiți că sunteți cea mai în formă echipă? Dacă ne uităm la golaveraj cel puțin. Da, într-adevăr, avem cel mai bun golaveraj din campionat. Ne dorim să rămânem cu picioarele pe pământ, să ne pregătim la fel. Va urma o pauză competițională din nou. Sunt sigur că vom face antrenamente din nou cu o încărcătură fizică bună, așa că atâta timp cât suntem bine fizic și sănătoși, e cel mai bine. Ați reușit să profitați de pasul greșit făcut de CFR tocmai pe terenul împotriva celor de la Gazmetan. Da, totuși suntem încă la început, părerea mea. E bine pentru noi că ei s-au încurcat. Ne dorim ca noi să nu o facem, deși normal este foarte greu. Important e să câștigăm și să luăm fiecare meci în parte, să jucăm la fel și sunt sigur că ne vom lupta la titlu. Și o ultimă întrebare, când va ajunge FCSB-ul pe primul loc? Care este planul vostru? Nu știu, mai bine întrebați pe cei de la Craiova. Noi deocamdată ne facem treaba, vrem să ne facem la fel de bine și restul nu depinde de noi. Mulțumesc! Și eu!